Suntem la începutul lunii decembrie, supranumită luna cadourilor, iar copiii așteaptă cu nerăbdare darurile din partea lui Moș Nicolae și Moș Crăciun. Jucăriile sunt printre cele mai vândute, numai că nu toate produsele de acest gen sunt și sigure pentru cei mici. Comisarii de la Protecția Consumatorului au luat la verificat magazinele cu jucării și au constatat mai multe nereguli. Urmarea acestor acțiuni de control au fost întocmite 4 procese verbale de constatare a contravenției, prin care au fost dispuse măsuri de oprire temporară de la comercializare pentru jucăriile care nu respectau prevederile legale și au fost aplicate sancțiuni contravenționale în valoare de 7.000 de lei și un avertisment. Comisarii recomandă părinților să se gândească la siguranța micuților și să se asigure că produsele pe care vor să le cumpere sunt cele potrivite. Acestea trebuie să fie inscripționate cu avertizări în limba română privind modul de utilizare al jucăriei, să se adapteze grupei de vârstă pentru care, al copilului pentru care sunt achiziționate și să nu prezinte bavuri, urme tăietoare care pot afecta sănătatea copilului la utilizarea acesteia. Controlele tematice vor continua pe tot parcursul acestei luni.